Vă salut, dragii mei! După cum se vede, martori aprins în bord. Se aprinde 4x4 DSC A, B, S, E, B, V. Deci acești martori, când se aprind, mașina se limitează, nu trage cum trebuie. Pentru că acest senzor este pe diferențial, iar mașina intră în protecție. Cam asta este. Am fost și la mecanic, de fapt la 3 mecanici am fost. Și doi dintre ei mi-au zis că partea electronică ar trebui să-mi schimb pompa de ABS, pompa de frână. Mulți mi-au zis să merg așa cu ea că îți revine mașina. Am făcut așa cum au zis ei. Am încercat să merg cu mașina câteva zile. Nu și-a revenit, din contră, mașina mergea chiar mai prost. Iar în același timp eu m-am documentat foarte mult pe YouTube și cred eu că am găsit și răspunsul. Cum ziceam, această piesă are două rotițe înăuntru, în partea mecanică, una dintre ele consumate. Am găsit-o pe Amazon, 16 euro. Urmează să o montez, încă nu am montat-o, o să fac și a doua parte, să vedeți că mașina merge și în același timp să sting și martorii din bord. Sper să vă fie de folos acest videoclip. Dacă aveți întrebări, lăsați-mi în comentariu, eu cu drag vă răspund și nu uitați să vă înscrieți la canalul meu de YouTube. Mă ajutați să creștem împreună. Nu aș vrea să cresc singur, aș vrea să creștem împreună. Și curiozități ale voastre putem să le împărtășim în comentarii. Vă mulțumesc pentru toți cei ce vă uitați la videoclipurile mele. În curând o să public și un videoclip, chiar azi o să public un videoclip cu interiorul mașinii mele. Vă salut, Paște fericit, tot ce vă doriți, să fiți sănătoși, Doamne ajută!